mai scornesc. Ce pretexte mai au că nu creștem în sondaje, că nu depășim un anumit prag. Așa cum stau lucrurile acum cu sondajele pe care le primește Băsescu, de fapt sunt barometre, dar pe eșantioane din ce în ce mai reprezentative, le primește săptămânal de la Florian Coldea de la SRI. Eu voi intra lejer în final. Numai să fie alegerile corecte. Azi este sâmbătă. Marți seara el a primit la Cotroceni un sondaj făcut de acești sociologi de pe lângă SRI, sunt departamente specializate care analizează starea de spirit a populației, 2200 de oameni eșantion, marjă de orare plus minus 2%. Interviu pe stradă, dar și telefonic. Vedeți, ca sociolog, lucrurile sunt bine compartimentate în mintea mea, le știu pe de rost. Era pe locul întâi Ponta cu 41%, e normal. Dacă el are 3 partide în spate și folosește pârghile statului. Noi de-abia ne târâm să ajungem la o manifestare. Și el se duce ca prim-ministru. Degeaba îi reproșează lui Băsescu. Altă calamitate. Și Băsescu. Că folosește pârghile instituției prezidențiale pentru campanie electorală. Dar el nu folosește pârghile guvernului pentru același lucru. Deci el are 41%, nu mai are de unde să crească. Iohannis ăsta e în scădere, are 18%. Două partide sunt în spatele lui. Și eu am 16%. Vă puteți da seama, într-o lună de campanie electorală, când o să scap și eu, sper, pe niște posturi indirect, o să mă mișc și eu pe țară, că am putere de muncă, vă dați seama că nu mă pot opri. Și în final îl bat măr pe acest imatur Victor Ponta. Mie jenă să mă uit la el. Știu foarte multe despre el. Un om care fără un doctorat. Eu am muncit 3 ani pe doctoratul meu în istorie. Și el în 3 minute l-a luat după internet. Un om care fură vila lui Lucrețiu Pătrășcanu de la Poiana Sapului. Și puteți verifica. Oare ce caută o vilă de patrimoniu național în care a intrat Mihai Sadoveanu, Cezar Petrescu, alți oameni de bază ai culturii naționale, ce caută la familia Ponta? A furat-o. Un om care va fi șantajat în următoarele zile, o să vedeți. Acum am primit informația de la ofițeri din serviciile secrete cu un filmuleț. Nu intru la amănunte. Ce făcea el la Paris în 90? Dacă se va da bomba asta pe internet, pe alte rețele de socializare, se va prăbuși nu numai el, se prăbușește PSD-ul, că nu vor mai putea veni cu un alt candidat. O să vedeți ce haos va fi în viața politică românească. Și eu, la Băsescu, mă aștept la orice. E îngrozitor de răzbunător. Mi se pare că sunt singurul care n-au ăștia cu ce să șantajeze. Afaceri nu am, agent secret nu sunt, nici acoperit, nici descoperit, homosexual nici atât. Și atunci om trăi și om vedea. Ne vom juca în mod cinstit această carte. Suntem singurii care se pot uita în ochii oamenilor. Singurii. Nimeni nu poate să-mi reproșeze mie că am participat la dezastrul României. Mergeți cu mine pe stradă, în orice județ al țării. O să vedeți ce înseamnă cu adevărat popularitatea reală. Nu aplaudați de la SPP. Se duce Băsescu pe muntele Găina cu Madame Cocoș și sunt mai mulți pe piști decât alegători. Aia pe care îi vedeți față, profil, spate, cu urechelnița în trompa lui Eustache, păi aia sunt agenții care îl păzesc. Uneori vin de la tipografie noaptea și stau lângă Palatul Cotroceni. Văd mașini pe acolo, poliție, zic, opa, Banghiul Național e acolo. Dar nu asta e surpriză. Eu mă întreb cât de viață poate fi el la ora aia. E cu capul în frapieră? Ați văzut filmul Cavalerii Teutoni cu aia, cu viziere? Ăsta e Băsescu. A condus România în 10 ani.
Eu mă mir că mai supraviețuim. Coșmar. Zice că a trecut România prin criză. Și eu i-am zis-o în direct de atâtea ori, nu Băsescule, ai trecut-o până infern, băiete. A tăia pensii și salarii, a închide școli și spitale, nu înseamnă să treci țara prin criză, omule. Așa făcea și Râmaru, așa făcea și Iosifescu Zambra sau alt descreierat. Dacă nu te pricepi, nu te băga. Cine te-a forțat? Ar fi multe de spus. Important e că am hotărât să-mi îmbing lehamita. Eu sunt un om foarte curat, și la suflet, și la trup. Sunt zile caniculare când fac și 7 dușuri pe zi. Firește, răuvoitorii ar putea spune, mai schimba apa. O să o schimb. Deci am crescut într-o familie creștină. Oamenii cu frica lui Dumnezeu. Tata muncea ca un rob până la 2 noaptea pentru 100 de lei să hrănească 5 copii. Noi știm ce înseamnă o bucată de pâine. Dom'le, să mintea în loc, că vezi cum au făcut ăștia averile astea. Și veniți din județe. Și vedeți disproporția extraordinară între cei care au început să caute prin gunoaie alături de urși și gunoieri sau de cățelele inihnite care au pătat niște pui. Și vin și ei să caute o coajă de pâine. Păi România nu are voie să fie o țară săracă, fraților. N-are voie. Și de-aia îi să dau târcoale de către americani și alții ca ei și nu o lasă din mână. Cei nu știu ce aur e la Roșia Montană, nu știu cât uraniu e la Roșia Montană. La Roșia Poen se pare că sunt cantități și mai mari. Nu știu ce hidrocarburi sunt și în subsol, dar și în Marea Neagră. Știu foarte bine. Le dăm ce țară își mai dă de bunăvoie bogățiile. De-aia sunt ținut eu în lanțuri. Imediat le tai robinetul. Și mai bag și vreo 2000 de gangsteri la pușcărie. Știi ce ușor am să fac? Nu cum face marioneta asta mică, Dan Diaconescu tine. El e o copie, originalul sunt eu. Are curajul să apară la preemisiune cu mine și ăsta. Eu nu știu cum și-a făcut partidul. A inventat-o pe aia Simona Man, fostă chelnăriță, care baie nepoata lui Adărescu, baie nepoata lui Antonescu, ceva pe acolo, știe ea, ca să justifice numele Partidului Poporului. Înțelegi? Deci este foarte ușor de făcut ordine în țara asta cu acordul comunității internaționale. Da, cu acordul acelei comunități, acelei părți din comunitatea internațională care nu ia bacșișuri de aici. Îmi spune mie Barroso, fostul președinte al Comisiei Europene, pe care îl cunosc bine. 5 ani mă vedeam aproape zilnic cu el la Strasbourg sau Bruxelles. Îmi spune de performanțe economice, de democrație, de drepturile omului. Păi, în ce context a plasat el în România 12 avioane F-16? Prin intermediul unei rubedenii de-a lui, niște vechituri, unele de 65. Câte milioane a luat el de aici, partea lui? Ai un bonus de succes, o privatizare de succes? Păi nu trebuia să știe și poporul ăsta? Deci, pe de o parte îi ține unii sau alții la putere, pe de altă parte își face și el bani albi pentru zile negre, pentru că el nu mai are acum nicio funcție. Günther Verheugen a făcut la fel. Baronesa Emma Nicholson a făcut la fel cu Adrian Năstase. Sunt numai cu ochii după furat. Tony Blair, cel mai mare gangster. Câte milioane de lire a luat el de la plasarea fregatelor ruginite care erau făcute în 84-85? Niște ligiene pline de rugină. Ni le-a dat nouă, modernizăm noi marina militară. S-a făcut și Radu Duda acolo, ca intermediar. A luat și ăla niște sute de mii de lire. Un om ca mine află toate treburile astea. De-aia sunt foarte incomod. Sunt foarte mulți ofițeri de servicii secrete în jurul meu și am general chiar în familie, după cum bine știți. Numai dacă spui topul de ceară în ureche,
nu auzi ce spun acei ofițeri de servicii secrete care sunt corecți. Am o metaforă pentru cei care își fac datoria, chiar dacă șefii lor îi plătesc să nu-și facă datoria. Să joace remi, table, poker, bambilici la birou, pe mii de euro, dar să monitorizeze, dar să nu plaseze, să nu dea în instanțe rezultatele anchetelor lor. Și în metafora asta mă gândeam la caii berberi, cum se zice în Orient. Sunt cai care își pierd jocheii la obstacole, mai ales la cele cu apă. Dar ei micuții aleargă cu coama în mână. Își fac datoria. Păstrând proporțiile, sunt astfel de ofițeri în România. Și care sunt revoltați. Și nu au unde să se adreseze. Și vin la mine. Nu vă spun ce eforturi, ce slalom fac, să nu-i divulg, să nu-i expun. Am ajuns să vorbesc cu familia mea, în casa mea, în șoaptă, la ureche. Înainte era o singură securitate. Acum sunt 10 servicii secrete. Nu mai vorbim de cele străine. Dar ce a ajuns țara asta? Un iar baroc al spionilor? De ce la noi ca la nimenea? De ce nu se întâmplă așa în Cehia? De ce nu se întâmplă până și în Hulita, Ungarie, care are păcatele ei? Dar parcă oamenii au ceva mai multă șira spinării. Vorbeam de acest ofițer. În primăvara anului trecut am aflat că o echipă mixtă SRICE s-a deplasat în Cipru să identifice conturile secrete deschise în diverse offshore-uri ale persoanelor și firmelor din România. Și au identificat într-un an de zile și cu ofițerii de legătură de acolo, fie români, fie străini, au identificat circa 3500 de personalități sau persoane publice din România și firme.